minge de basket, dar a ajutat la formarea alianței. Oricum, eu te programez la doctor. Nu e grav, zău. Mi-e foame, asta-i tot. Gogoș. Eram conștient că arătam cam ciudat, dar știam că prietenii mei mă vor înțelege. Hei, lui, ne gândeam că am putea să mergem la lac. Ne gândeam dacă putem împrumuta capul tău de minge de plajă. Și realitatea mă izbi. Bine, copii, dacă asta e America Centrală, cine îmi poate arăta cercul polar? Craig Eric? Pot să folosesc globul sau capul lui? Foarte nosiv, Craig. Ia te uite, domnul cap de pepene! Te-aveți în menghină! Poți să-i dai minge. Să renunțe! Ai cap de pepene! Domnule Pătrăcică, parcă tu-ți pământul pe umeri. Particip la parada de unul. Winston Churchill avea cap mare și a format alianța. Jimmy Halpert, protectoarea mea în armură de angora. Lui, te simți bine? Da, am îndurat violența lor necruzătoare.